Dragi târgumureșeni, într-o lume atât de agitată, amintirile ne rămân ca lucrurile cele mai frumoase care ne pot crea clipe minunate. Mi-aduc aminte că principala bătărie era pe plăcuțe și tăblițe. Vă aduceți aminte când am ajuns, am spus, le voi pune cu mâna mea și acest oraș le va respecta. Așa au fost. Fațadele erau păcat de lucrurile frumoase din Târgu Mureș, atât de prăfuite, ca să nu mai vorbesc de drumuri. Le vedeți, era un coșmar. Sunt 400, atunci erau 470 de drumuri, acum sunt 486. Să știți că pe toate s-a intervenit. Mai vorbesc de străzile celelalte. Da, sigur că arată altfel drumurile acum. A venit și timpul să așezăm și pistele de bicicletă. Vă aduceți aminte, cerșetorii erau peste tot. Bărfași, aurolaci, prostituate în centrul orașului. Mizeria, promiscuitatea erau peste tot. Nu vreau să fiu răutăcios, dar așa au fost. Sigur că s-a schimbat și Călărașul. Era un azil de bătrâni în care ți era frică să te duci acolo, să-ți lași neamurile, rudele. În Odi, vă aduceți aminte, erau caii la etajul 1. Sigur că le ofer condiții după aceea. Poți să le pretinzi la țigani să devină și ei, să se integreze. Asta înseamnă să fii responsabil. Am preocupat și pentru tineri, locurile pentru medici, tineri. Am mizat o serie de locuințe. Cea mai mare preocupare pentru mine a fost să le arăt târgumureșenilor că există locații ca ei să nu plece din Târgu Mureș. Să nu fie nevoie să facă navete la spital, la școli. Cartierul primul am început pe calea Sighișoare, într-o râpă. După aia am demonstrat, într-adevăr, ce înseamnă belvedere. În jurul și în lângă blocuri era un coșmar. Aduceți-vă aminte. Plin de gropi, de câini, vagabonzi. 117 parcuri sunt făcute. Am pus accent important pe locuri de odihnă, locuri de joacă, locuri de agrement, locuri de plimbat câinii. Bulevardul, vă aduceți aminte cum arăta? Toate aceste lucruri am făcut în ideea ca târgumureșenii să bucure, să iasă împreună. Groapa de gunoi era un coșmar. Puțea în tot orașul. Nu mai avem groapa de gunoi, este închisă. Nu mai vorbesc de așa. Calitatea vieții m-a preocupat în mod special și aproape 3 mandate am petrecut numai, nu cu neavând bani la Cuduiumul, dar aranjând pentru a avea siguranță. Cu noiul, parcările, garajele, lucrurile dumneavoastră. Altfel arată acum și cu proiectul continuu. Tot orașul va fi așa. Era vorba de o centrală care am făcut-o în 2 luni. În momentul în care Azomureșul a tăiat toată căldura într-un cartier mare, Unirii. Podul peste Mureș, care trebuia să prăbușească, este refăcut într-un termen foarte scurt. Uzina de apă este cea mai modernă din țară, conducte înlocuite, dar mă lupt pentru a avea o apă de calitate, o sursă de apă și aia va fi Răstolița. Batalul de la Azomureș este singurul din țară, deci atenție, singurul iaz toxic din țară care prin proiectul nostru l-am pus la punct și în regulă. Aici sunt lucrări care s-au desfășurat în diverse zone de înlocuiri de conducte, printre oameni, printr-o activitate, deci nu e deloc ușor. Asta presupunea să ieși între oameni, să le explici câinii vagabonzi. Aduceți-vă aminte ce probleme era la nivel național. Am rezolvat-o simplu, fără niciun fel de problemă, fără isterii. Nu mai vorbesc de școli grădinițe în care 80 de școli grădinițe li s-au montat centrale termice noi, uși, geamuri, săli de clasă, exemplare. Grădinițele sunt un vis. Creșele. Ne-a crescut audiența de 300% la creșe. Deci, asta înseamnă să te preocupe. Asta înseamnă că suntem pregătiți acum pentru această perioadă cu gripa, cu tablete, cu măști, cu dezinfectante, cu absolut tot ce este necesar. Deci ce vă spun acum înseamnă responsabilitate. Weekendul, vă aduceți aminte cum arăta? Cântau broaștere, au un factor de infecție. Vedeai aici școală câte o persoană care se dezbrăca, era și rușine. Uitați-vă, s-a reușit simplu, fără prea multe isterii, bazin olimpic. Singurul din țară, pentru că la București s-au lăudat că îl fac. Bazinul Mircea Birou, era praf și pulbere. Nu numai că s-a făcut, dar mă gândesc ce întreținut e și ce bine funcționează. Terenurile de sport erau, Doamne ferește, distruse. Să gândiți-vă că asta era un weekend. Mocirlă, Moșcoșag. Uitați-vă acum cum arată.
Deci aveți ocazia și să-i vedeți pe cei care vă mint în mod ordinar că nu s-a făcut nimic. Dacă credeți că se face pocnit din degete, ăsta e stadionul. Uitați-vă la el, ce praf era. Ei, s-au înlocuit toate conductele, s-a mărit, s-a făcut stadion și de atletism. Acum suntem în stare să-l facem. Școlile de arte și meserie a fost una din preocupările mele. Iar ca tocmai ca să le arăt cum pot fi puse în valoare, am organizat paralel această îndeletnicire care târmureșenii o iubesc atât de o au și o îndrăgesc foarte mult. Arătând că aceste mașini sunt făcute de oameni și creând și plăcutul, și utilul, și educația. Groapa din centrul orașului. Vă mai amintiți? Unde e Mureș Mall. Era o groapă și un blestem pentru acest oraș. S-au făcut pariuri, că nu se poate. După aceea, modul în care prin plan urbanistic am gândit morurile mari din oraș, magazinele, unde să se facă, cum să se facă, ce circulație să fie. În Piața Armatei, dacă vă aduceți aminte, se vindea pe jos, pe ziare, pe placheuri și ciurucuri. Uitați-vă cât de cât sunt puse la punct și aici este imaginat un mare centru pe 2 nivele cu parcare mare subterană. Piețele din oraș. Nu vă mai aduceți aminte când se vindea pe ziare. Cetatea era un focar de infecție, plină de depozit de gunoaie. Gândiți-vă că un metru a trebuit să lăsăm jos toată mizeria de acolo. Puse la punct, oferă spații pentru absolut toate îndeletnicile culturale, eu știu, artiștii plastici, biserica ai pusă în valoare. Teatru de vară. Nu vă mai amintiți? Era un loc plin de mizerie, de promiscuitate. Încă l-am adus și o loja regală din Anglia, pentru că onora acea mov din spate. Este toată loja regală de pe Wembley. Piața Teatrului. Piața Teatrului era prăfuită, spartă, toată, aduceți-vă aminte, cu un clincheric galben. S-a pus la punct, s-a aranjat, arată ca lumea, sunt terase frumoase. Grădina zoologică. Dacă erau 20 de animale. Gândiți-vă să o mărești cu nu știu câte zeci de hectare. Să pui la punct tot și să ai o atracție pentru toată lumea la ora actuală. Da, astea sunt realități. De-aia vă spuneam că în oraș se pot face multe lucruri. Trebuie să le aperi, să le susții, să le întreții. Platoul Cornești, unde erai cam pădurea părăsită. Mi-aduc aminte, uite, aici sunt împreună cu Claudiu, mi-aduc aminte cu acest proiect îndrăzneț făcut de o arhitectă tânără plecată din Târgu Mureș la Milano. Este o minune, l-au copiat nu știu câte primării din țară. Reînființarea școlilor de arte și meserie a fost o preocupare. Sunt cu Șandor Cegzi, care am lucrat mult la acest centru de cercetare și de revigorare a școlilor de arte și meserii, pentru că asta a plăcut târmureșenilor. Am întâlniri plăcute. Întâlnirea cu papa este, cum să spun, de nedescris, este fantastic. Aici arăt foarte clar că mă înțelegeam mai amical și principial cu premierul Ungariei decât cu președintele Consiliului Județean. În fața Casei Albe, în momentul în care m-am dus pentru a apăra proiectul IBM-ului. În rest, flori, zâmbete, bună dispoziție care am încercat să le aducem mereu printre oameni, alături de ei, de înaintașii noștri, de artiști îndrăgiți ai Târgu Mureșului. A fost și Julio Iglesias și Omega și o grămadă de oameni care au fost dragi târmureșeni. Ăsta era orașul. Viață. Asta înseamnă un oraș. Ca o echipă capabilă să ofere acest lucru plăcut târmureșenului. Iarnă, vară, sărbători. Pentru asta trebuie să ai credibilitate. Ce frumoase sunt revelioanele noastre în centru.